Faceit își schimbă politica de banuri, hai să vedem ce se întâmplă. După cum bine știți, suntem în sezonul 9 de la Faceit și avem următoarele schimbări. Dacă joci cu coduri de la 2 ani de zile, s-a mutat la 5 ani de zile, se mai adaugă încă 2 ani la sancțiune dacă ești prins că faci bani evasion și totodată dacă se escaladează treaba asta, se ajunge la ban permanent. Iar pentru stream sniping de la 30 de zile la 6 luni mi se pare o schimbare foarte bună, mai ales pentru streamerii mari. Și apoi se scalează de la un an în sus către ban permanent. Pentru Smurf înainte să ai 30 de zile ban, acum vă căți de la 3 luni și se duce până la un an și de la un an la permanent. Încă o schimbare foarte bună pentru că după cum bine știm toți, Faceit-ul este absolut plin de smurferi, iar la capitolul Trash Talk s-a schimbat de la prima batere la 7 zile și tot așa, la a fi permis, dar nu abuzabil, iar banurile pleacă de la un minim de 3 zile. Iar la toxicitate maximă a rămas tolerare 0 de la cei de la Faceit, cum mi se pare și cel mai corect. Spune-mi în comentarii tu ce părere ai de schimbările astea și dacă ai avea puterea, ce ai schimbat tu la ele. Și totodată dacă vrei optimizare complet automată, nu uita să-mi lași un mesaj pe TikTok și curând, adică pe 1 august, vom lansa și site-ul unde veți avea calculator de FPS-uri și tot felul de alte lucruri ca să afli câte FPS-uri poate scoate sistemul tău.